Vrei ca videourile tale să ajungă virale pe TikTok? Uite cum să le optimizezi corect. Dacă cineva îți spune altceva în afară de ce urmează să-ți spun acum, înseamnă că vrea să te ia de prost. Cei de la TikTok caută constant să optimizeze platforma, adică să ia date atât de la creatori cât și de la utilizatori și să curețe conținutul pe care tu îl vezi în așa fel încât să se potrivească cât mai bine cu ce îți place ție să vezi ca să stai cât mai mult timp pe TikTok. Algoritmul lor este atât de deștept încât dacă videoul este bun, o să-l arate oamenilor potriviți. El își ia date din 3 surse: din ce spui în video, din ce apare în video și din descriere. Ce îți recomand, mai ales dacă ești la început, este să pui tot textul descrierii în video. În felul ăsta, tu îi dai algoritmului multe cuvinte cheie de care să se poată folosi. Iar legat de ce apare în video, aici e simplu. Dacă ești dentist și vorbești despre igienă dentară, pune niște ilustrații cu oameni care se spală pe dinți sau folosesc cață dentară. Dacă faci asta, îți garantezi că videoul tău o să fie viral? Bineînțeles că nu. Dacă un video e prost și informația nu e bună, nu o să facă vizualizări oricât de mult l-ai optimizat.